Salut, bine ați venit la podcastul despre creativitate. Am alături de mine pe două invitate speciale, pe Anca Ciobanu și pe Andreea Prâsneac, ambele studente la marketing în anul 3. Și motivul pentru care ne aflăm astăzi aici e să vedem ce înseamnă creativitatea astăzi. Haideți să vedem. Anca, ce crezi că este astăzi creativ? Eu cred că dacă ar fi să luăm creativitatea ca și întreg, ar fi un proces. Și ar avea practic mai multe etape. Putem spune că vine și natural, dar eu pot să zic că la creativitate se poate și lucra. Ok. Andreea, ce părere ai? Când zic creativitate, mă gândesc în primul rând la brainstorming. Ok. Pentru mine creativitatea e tot ce se ascunde în creierul unui om. În micile detalii, nu? În micile detalii, în tot. Și într-adevăr poate fi și antrenat, pentru că, bineînțeles, lucrurile niciodată nu sunt finisate. Ok, cum antrenăm creativitatea atunci? Cum zicea și Andreea, e foarte important și procesul de brainstorming, să venim cu idei noi și practic nicio idee nu este greșită, adică trebuie luate în considerare toate variantele, să fie așa, cum ziceam și la început, un proces. Ok. Știu că avem acum un eveniment foarte frumos în Iași, Romanian Creative Week. E un eveniment de fapt național, cu sediul în Iași. Cunoașteți evenimentul? Bineînțeles. Ok. Chiar am și participat la un hackathon din cadrul Romanian Creative Week, în parteneriat cu Unicredit. Nice. Hackathonul a avut loc în colaborare cu Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor, FEA. Ok. Așa, și tema, să zic așa, acestui hackathon a fost crearea de tutoriale interactive pentru aplicația de mobile banking Unicredit. Foarte fain. Cum a fost evenimentul? Cum v-ați descurcat? Sincer, a fost foarte dinamic și s-a întâmplat totul foarte repede, dacă aș putea să zic așa. A fost 2 zile, dar intense. Pot să zic că a fost foarte interesant cum s-a desfășurat totul. Mi-a plăcut foarte mult partea de mentorat, foarte mult partea de explicarea pitch-ului de către Nobswell și într-adevăr a fost foarte frumos tot ce s-a întâmplat acolo. Am cunoscut oameni noi și ne-am făcut foarte multe relații și a fost frumos că am învățat să lucrăm în echipă. S-au creat și acolo echipe mixte, deci totul a fost pus la punct. Ok. Andreea, spune-ne puțin ce ai învățat tu din eveniment. Ok. În primul rând, cred că vorbesc pentru toți cei din echipa noastră că am învățat puțin ce înseamnă cu adevărat pitching-ul. Ok. Am finisat cumva partea asta. În al doilea rând, cred că am învățat mai bine cum să gestionăm dinamica din echipă. Au fost tensiuni, ceea ce probabil în prezentarea noastră finală nu s-a văzut, însă tensiunile au fost destul de mari între noi. Un lucru foarte bun, pentru că cred că dacă nu am fi avut acea tensiune, nu am fi învățat să gestionăm situația și nu cred că ar fi ieșit proiectul atât de bun dacă nu ar fi fost emoția din spate și acele mici tensiuni pe care mai târziu le-am rezolvat. Cred că le-ați gestionat cu succes, pentru că am înțeles că în urma acestui eveniment există o idee nouă care se cheamă WeBrand. Povestiți-mi puțin ce înseamnă WeBrand și de unde v-a venit ideea. Deci, practic, WeBrand a plecat ca un proiect la facultate. Nu ne-am gândit la început că o să ia o atât de mare amploare, dar, după cum spuneam, că noi ne-am creat identitatea asta ca și echipă și am zis că dacă tot ne înscriem la Romanian Creative Week, să mergem direct cu identitatea pe care o avem deja, pentru că am creat practic și un brand, deci totul a fost gândit și am zis că putem să-i dăm înainte, pentru că echipa noastră e conceptul nostru până la urmă și era păcat să nu profităm. Plus că dacă e să adaug ceva, este o chestie creată de noi în care noi chiar credem cu adevărat. Și cumva de aici a venit și natural toată ideea asta de promovare a WeBrand și în cadrul hackathonului și cu orice ocazie pe care o avem, încercăm cât de cât să ne promovăm, pentru că noi chiar credem în noi și în proiectul ăsta. Și credem că o să ajungă undeva. Puneți-mi un avantaj al WeBrand față de alte agenții, să spunem, de pe piață. Din punctul meu de vedere, eu cred că WeBrand e ceva fresh, e ceva nou, ținând cont că suntem abia
sau urmează să ieșim de pe băncile studenției, să zic așa. Okay. Cred că venim cu ceva nou, ceva care poate fi, nu știu, dus în altă zonă, experimentală. Și cred că agenția noastră se poate mula pe foarte multe proiecte, pentru că suntem o agenție deschisă și cred că putem să ne mulăm foarte ușor pe... Dacă ar fi să completez, cred că avantajul nostru este echipa, pentru că avem oameni foarte buni care sunt foarte buni în ceea ce fac și împreună suntem un întreg, adică ne completăm între noi, ne completăm ideile. Dacă ar fi să ne luăm individual, nu cred că am putea ajunge la performanța pe care o facem împreună. Ok. WeBrand, unde îl vedeți în 3 ani? Stai că e o idee, ați copt-o acum, e ceva care e ieșit proaspăt din... la început, deci... E un produs de brainstorming, nu? Foarte recent, cred că vorbesc de câteva zile. Da. Hai să vedem, hai să ducem creația mai departe. Unde îl vedeți în 3 ani? În 3 ani, cel mai probabil... o să avem o bază solidă de clienți, să sperăm. Așa e. Am încredere în asta. WeBrand în 3 ani de zile îl văd ca pe un fenomen în lumea asta creativă. Îl văd ca pe un statement, poate ca pe o chestie cu care lumea ar rezona în zona asta de creativitate. Când zici WeBrand, să te gândești la un brand cu un nume, cu o chestie. Cu o rezonanță, nu să dea greutate. Sigur. Ok. Și am vrea să, practic, să fim și o inspirație. Am profitat foarte mult de ocazia asta cu Romanian Creative Week și putem spune că a fost ocazia perfectă de a ne afirma ca și agenție și am vrea să inspirăm mai multe încredere și studenților, că practic și la noi a fost o idee plecată de pe băncile facultății, adică dacă ar fi să văd eu lucrurile peste 3 ani, chiar aș vrea să mergem și pe partea asta de a inspira și studenții să aibă mai multă încredere în ei, pentru că pe noi practic asta ne-a avantajat foarte mult, încrederea în noi și încrederea în ceea ce facem. Pe calea asta cred că am vrea să le mulțumim și profesorilor din cadrul FEA, pentru că fără ei nu am fi ajuns aici, adică toți profesorii de marketing în special pe care am avut în facultate și facultatea în sine ne-a oferit atât de multe posibilități și atât de multe cunoștințe încât am ajuns aici. Nu cred că ar fi fost posibil tot... Și aș vrea să menționez și colegele noastre, pentru că noi suntem doar jumătate din echipa WeBrand. Aș vrea să le menționez și pe Lavinia și Briana, pentru că fără ele n-am putea fi un întreg și din păcate nu sunt prezente astăzi alături de noi, dar cu siguranță le reprezentăm. Și uite că mi-ai spus de proces creativ. Hai să facem un exercițiu de imaginație. Ne vedem în 3 ani în același setup, cu Briana, cu Lavinia, agenția funcționează foarte bine. Hai să facem un mic salt creativ. Ce sfaturi v-ați da vouă astăzi din poziția WeBrand, o companie foarte faină de marketing? Ce v-ați spune vouă, ca studenți? Cred că aș începe cu faptul să avem încredere în noi, deși n-ar fi neapărat o problemă, pentru că dacă n-am fi avut încredere în noi, nu am fi ajuns până aici, dar să fim mai curajoase, deci să nu ne abatem, să nu ne pierdem în procese, în detalii, în chestii organizatorice, pentru că practic pe noi asta ne omoară, tot procesul, toată hârțogăraia, dar ar fi chestia asta să privim în ansamblu. Ok. Cred că colega mea a menționat foarte bine și eu mă gândeam exact la același lucru, curajul, cred că ne lipsește în momentul ăsta. Avem o doză acolo mică, însă cred că poate fi exploatată la maxim. Cred că ar trebui mai mult curaj. Poate curiozitate, să fiți mereu curioase, să explorați chestii noi, să rămâneți deschise, pentru că cred că experiența din Hackathon v-a demonstrat că sunteți foarte bune. Trebuie să aveți încredere în voi, pentru că doar în felul ăsta puteți ajunge mai departe. Super! Mulțumesc tare mult pentru timp și ne revedem în 3 ani în formulă completă, da? Sigur, super! Mare drag. Mulțumesc tare mult! Mulțumim și noi!